Alo, da? Salut! Unde? Asta la Albișoara? Bun, hai că-ți vin într-o oră. Ascultă, Radic, de ce nu-ți iei și tu o mașină? Și întrebare prostească. De unde? De pe Google ai găsit? Da. Era în top 5 întrebări la prieteni. Am bani, Vladic. Просто mie m-a lăsat cu fundul pe gheață. Pare rău, frățuc. E mai tare. Dar de-amul mi-a găsit un Mercedes mai vechi și cum este la pensie, eu cumpăr. Vezi și tu să nu-ți iei numai vechi ca tine. Că n-ai să mai găsești piese de schimb. Dar de ce tu întrebi? Păi, dar cât te așteptam? Mă gândesc că n-ați dădășesc toată viața. Am și eu un lucru, viața mea personală. Mă înțelegi? Adică numai lucru. Admitem. Dar hai, de exemplu, să presupunem Hai să presupunem. că am să mă căsătoresc într-o bună zi. Nu și urmează după copii, familie. Mă înțelegi? Cu cine? Cu Afina. Dar ești ei? Nu. Dar și trebuie toată informația asta suplimentară. Vlad, în toată cariera mea, eu niciodată n-am auzit că cineva din polițiști să căsătorească colegul lui de lucru. Mă invidiez? Tare întreb. Oi, te rog frumos, tu serios? Vladic, noi de câți ani ne cunoaștem? Păi... De o viață. Mai bine ca mine și mamta nu știi.
tu te vei și dă inelul înapoi de unde l-ai luat. Că tu niciodată în viață nu ai atâta curaj să-l dărui cuiva, mai ales Afinii. Mulțumesc de încurajare. Poftim. Domnișoară, plină, vă rog. Da, desigur. Care pompă? Nu știu, unde e Chrysler negru? Acolo. A patra. Cartela bemol? Da. Iată, poftim. Mulțumesc. Plăcere. Domnul. Scăpat un card. Mulțumesc. Dator cu ceva? Nu, e ok. O zi bună. Iau dumneavoastră. Mersi. Da, Da, mi-a intrat ceva în ochi. clar. Vrei croissant? Nu, mulțumesc. Tu ai făcut și te-am rugat. Dimineața asta a mai dispărut o fată de 11 ani. Numai că data asta chiar în drum spre școală de tenis. Ziua mea mare. Trec deja orice măsură. Da, și ca de fiecare dată nimeni nu a văzut și nu a auzit nică. Cea mai apropiată cameră e abia peste un cartier de la locul întâmplării. Și ai găsit ceva? Da, se învârtea o mașină suspectă pe acolo. Crezi că e maniacul nostru? Sincer, nu știu. Toată lumea vorbește despre un maniac, numai că eu cred că e și altceva. Altceva sau nu, dar maniac trebuie de găsit. Abia că aici avem noutăți bune. Mașina a fost închiriată. Și după cât știm, la mașini închiriate sunt instalate GPS-uri. Așa. Ne putem conecta. Da, numai că mașina asta aparține companiei Ray Rent. Holding-ul Ray Group. Proprietarul Marcel Frunză. Salut, Rodion. Noroc. Frunză? Ăsta care e fișor speakerului. Da, La cât am ajuns? 12. Fata care mergea la tenis azi dimineață și aseară mai dispărut un băiețel de 10 ani. Parcul Valea Morilor. Deci, copiii dispar, cineva e, se duce într-un loc unde schimbă mașinile. Vezi, Afina. Sis le știi pe tete. Da. Mă invidiez? Puțin. Până la urmă, noi suntem niște simpli polițiști. Iar voi nu vă puteți lămuri și nimeni, tare SIS sau poliția. Ok, gata, gata. Scuze. Rodion, mai exact ce informații ai? Până acum, doar am auzit că intră într-o parcare privată fără camere video. Acolo schimbă mașina și nu ne mai dai de urmă. Și gata? Și mai departe v-ați rătăcit? Vladic, pentru așa informații spune mulțumesc. Ați auzit că șeful nostru a fost dat afară în de mult? Apoi asta de atâta că noi i-am băgat nasul, unii nu trebuie. Clar. Intrăm doar noi singuri. Unde? În parcare. Avem nevoie de ordonanță. Nu o să o obțineți. Parcarea aparține bancherului. Ne descurcăm noi. Îmi dai adresa? Da. Alo, avem nevoie de ordonanță. Care ordonanța, Afina? Procurorul general e cu mătrul banchirului. Da, să înțeleg că ordonanță nu o să avem. O să mai aveți nevoie de oameni. Voi singuri nu vă descurcați. Mai găsim noi. Ok, dar fără mine atunci. Dar și ți-i frică? Nu, Vlad, nu mi-e frică. Pur și simplu am o carieră și cumva fără ordonanță împotriva legii. Nu vi se pare? Cam așa. Bine, dar atunci fără mine. Copiii poate să curci și singure. Nu-i așa, Radic? Da. Ascultă, Vlad. Nu, ascultă tu.
În jumătate de an, ancheta asta nu s-a mișcat un milimetru. Și nimeni n-a să ajute copiii și dacă nu o să o facem noi. Așa că, alegând cariera, eu te rog să amintești discuția asta la picul ei. O să-i spunem ceva șefului. O să-i spunem că n-ați găsim copiii. Și presă pentru orice eventualitate. Rodion, ești cu noi? Da, de unde? Eu gata, ies la pensie de-am. O să mai ajut cu ceva informații, dar asta nu-i de ajuns. Normal că nu e destul. Înțelegi, Afina? Un polițist e un soldat pe câmpul de luptă. Când ai ăștia tăi și pot asta așa, să informeze. Mulțumesc de apreciere, Vlad. Rodion, totuși, și ai în vedere. Dacă copiii dispar în parcarea bancherului, o să aveți nevoie de cineva din tabăra lor. Un informator. Aveți nevoie de cineva influent, dar cu principii morale. Voi merge azi pe la magazine, pe urmă la mama. Bine, dar hai să nu te iei cu vorba, te rog eu, ca data trecută. Că eu azi copiii n-a să-i pot lua. Și tu iară-i să uzi. Înțeles? Hai, nu inventa, te rog, Sasha. Am uitat eu cândva copiii la tabără. Hai, plecați, să nu întârziați. Tată, dar ce înseamnă iubirea? Draga mea, te-ai pus o întrebare. Iubirea este atunci când tu iubești pe cineva. Pe mama, pe tata, pe Elinca. Când ți este dor de cineva, înțelegi? Dar eu pe ele încă nu o iubesc. E obraznică și stă mereu cu nasul în telefon. Înțelegi, Elinca? Dar iubirea iubește pe alți oameni. Dacă iubirea iubește, asta cum? Hai, du-te de aici. Tată, de ce vrea tante? Și te uiți, am spus du-te de aici. Bani vrea, nu vezi că e săracă. Dar că nu va primi nici o brânză pentru că iubitul tău tătic e zgârșit și în afară de sine el nu iubește pe nimeni. Ce ai spus? Și ai auzit? Eu zgârșit? Și haine ai fac pe tine? Astea nu-s haine de la Calvin Klein la tine, a? Tată! Da, că nu ești darnic. Tată, dă banii mei. N-ați fac chelea mătii! Salut! Bine ai venit! Arunit. Bucuros să te văd. No. Asta, șezi. Ia loc. Cum îți merge? Acum, ca la toți. Clar lucru ca la toți. Ca la toți milionarii. Ceai, cafea? Ce ai, te rog? Da, n-ai ghici. Cafea, Cătușa, alătă rog. Și? Ce ai pățit?
Arăți cam posomorât. Da, ultima vreme Camelinca și iese din bălămăli. Da, dar pe așa ai vârsta, dragul meu. Și ai vârsta. Toți am fost așa. Pretinde la importanță, înțelegi? Nu știu. Eu cu părinții mei am fost cu minte, îi ascultam, deloc obraznic. Ori poate eram... Știi, Sasha, este așa o lege a vieții. Hindușii o numesc karma. Pe de altă parte, ea doar nu va rămâne mereu așa, adolescent. Se va maturiza, va prinde la minte. De asta și mă tem, Vitea. Da, și asta e drept. Bună ziua, doctor Ivanci. Oh, Vasil Vasilci, Alexandru. dragule, bine ai venit. Cum ai ajuns? O Bine. cafea? Cafea. Catiușa? Mă dau alături. Am ajuns bine, dar drumurile îți cam lasă dorit în zona aceasta. Oh, primul ministru nu-i plac drumul. Nu, da. Asta e bună. Haideți mai bine să trecem la subiect. Hai să trecem la subiect. Lunea se va vota proiectul de lege al dumneavoastră și cei de sus întreabă unde-s bani. Le transmiți că mâine. Am transferat tot unde trebuie. Acum le scoatem în numerar. Așa că de seară vor fi. Întârziere? Serviciul de securitate încă nu e a nostru. Lucrăm atent. Le spun că mâine să fie bani. Am înțeles. De copii ce se aude? Deja 12. Deja? Ce cunoaște poliția? Dar și cunoaște. Ce și presa cunoaște. Istoria unui maniac periculos care deocamdată n-a fost prins. Chiar așa? Așa. Volodea, eu o să mai am o rugăminte la tine mică. Spuneți, doctor Ivanci. Cum nu mai se votează legea, tu imediat începi exportul grâului din țară. Noi trebuie să deblocăm piața până la alegeri, înțeles? Pe urmă ieșim noi și le spunem că, uite, datorită nouă, agricultorii au bani, economia crește, bla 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 bla. Doctor Ivanci, dumneavoastră ce vreți să spuneți? Că lăsăm țara fără grâu pe timp de secetă? Da, pe tine ce te interesează? Păi bun, dar vă dați seama că după ce au apărut în presă toate schemele noastre, sunt care o să ne creadă. Volodea, tu fă ce-ți spun eu. Vom folosi toate sursele începând de duminică. Și totul va fi bine, crede. Dar presa, apropo de presă, toate canalele televizate, așa zis independente, trebuie închise până în luna august. Nu știu, presează-le cu fiscul, cu sanepidul, cu... Inventează, știu, ceva, Volodea. Bine, doctor Ivanci, facem. Dar cu platformele online și facem. Angajează mai mulți oameni. Bagă niște știri false prin intermediul lor, așa ca oamenii să piardă încrederea în platformele astea. Victor Ivanciu, și așa am o armată de oameni. De unde mai mult? Ei, Sasha, hai nu te zgârși. Și, apropo, mai schimbă proporțiile astea. Ia mai multe adevăruri, amestecă-le cu falsuri și, în definitiv, dă-le așa ca un adevăr absolut, ai înțeles? Hai, eu să te învăț pe tine, Sasha. Bun. Hai că eu trebuie să plec. Înțelegem? Afaceri. O zi bună. O zi bună. Da? Zi bună. Domnișoară, plin, vă rog. Da, desigur. Care pompă? Nu știu, unde-i Chryslerul negru? Aha, văd. A patra. Cartela bemol? Da, sigur. Ți-am făcut plinul?
Azi nu te întâlnești cu nimeni, nu vorbești cu nimeni, în afară de curier. Apropo, el te așteaptă la ora 9 în parcare. Înțeles? Clar. Adică dumneavoastră totuși considerați că de dispariția copiilor sunt responsabili direct oficialii? Nu, Andrei. Dar dumneavoastră cum credeți? Nu poate într-o lume modernă, mai ales într-o țară europeană... Încă nu e europeană. Vorbind politic, da, dar zic de poziționarea geografică. Așa, da. Deci eu zic că nu pot dispărea tocmai 12 copii, iar poliția să nu aibă niciun indiciu. Și asta în anul 2021. Înțelegi ce vreau să spun? Sigur, sigur. Când suntem în apogeul dezvoltării tehnologice în toate industriile și mai ales în domeniul urmăririi persoanelor, ascultării telefonelor mobile cu softuri de recunoaștere facială și tot așa. Iar autoritățile, după părerea dumneavoastră? Ele sunt complice ale acestei crime. Cum altfel? Doar noi nici nu cunoaștem dacă mai sunt vii aceste ființe nevinovate. Și dacă nu? Să ne iertă sărmanilor părinți. Ce se întâmplă atunci? Atunci conducerea, în frunte cu tot cabinetul de miniștri, deputații din Parlament, cu procurorii și alții de genul lor, devin complici la aceste omoruri. Doar vorbim acum inclusiv și de inacțiunea lor, iar inacțiunea... Toată chestia asta așa de tare mă excită. Mașină. Hai să facem chiar aici, baby. Tot ce ești prost. Să ai mașină că n-avem când. Oameni proști, блядь. Deci da, e maniac. E maniac, om bolnav la cap, că altă explicație eu nu găsesc. Dar au oare vreo legătură aceste inacțiuni ale puterii cu alegerile apropiate? Nu aș nume acest lucru inacțiune. Asta noi putem vedea așa lucrurile, însă ei chiar acționează și încă cum? Și da, e sigur că toate acestea sunt legate de alegeri. Lor doar Rusia le-a tăiat în jumătate bugetul pentru întreținerea partidului. Dar dacă ei vor pierde alegerile... Și spre asta mergem. Corect! Dar dacă vor pierde, în genere vor rămâne fără finanțare. Socialiștii sunt terminați. 100%. Eu cred că și oamenii în sfârșit au înțeles că toți acești comuniști, socialiști, pe vremuri mai era așa numitul Partid al Libertății, mai țineți minte? Da, mi-amintesc. Toate acestea sunt partide și regimuri ale unuia și aceluiași sistem oligarhic. Dar ce naște un asemenea sistem? Corupție, eliminarea jurnaliștilor, cumpărarea sau șantajarea întregului sistem judiciar, atacuri raider asupra afacerilor și așa mai departe. Iată, aici și apar copii de bani gata și contrabandă, ia poftim și furtul miliardului în plină zi în văzul tuturora. Interesant, dar spuneți-mi vă rog, în țara noastră vecină, Ucraina, la putere a venit un politician tânăr, pro-occidental, Zelenski. Cum credeți, ce se va întâmpla acolo? Oh, domn prim-ministru. Interesant.
Aha, totuși ai hotărât să verifici. Mai ești viu? Mai trec. Nu vezi că mai nu m-am ușit. Băi, ești viu? Că cum? Unde zbori tu, băi? Băi, tâmpitule, băi! Băi, din cauza unor nebuni ca tine și mor oamenii normali, băi! Da, și ideea, dar ești te duc la baba ta și nu mai ies vara cu nenile. Te grăbești pe lumea cealaltă, da? Băi, aia să ne ardă, salvați-ne Băha. Vă dau în judecată pedagogilor și sunteți. Cine știți, nu mai strici. Băi, boule, băi, oamenii ăștia s-au salvat viața. Iar rață de om, spus, chiar. Sunați, vă rog, 112. Îi doriți trămat și o salvare, că au aici un pacient în stare de șoc. Da, imediat. Jeśli mai merge la proști. Plus minus o secundă își duce pe lumea cealaltă. Puterea probabilității. Și puterea probabilității? Ai citit Podul regelui Ludovic? Nu. E o povestire despre un pod din Peru, care a stat mai mult de 100 de ani. Și într-o bună zi s-a prăbușit. Odată cu dânsul, 5 oameni au căzut în prăpastie și au murit. Oho. Mai pe scurt, autorul tare a vrut să afle când întâmplătoare a fost întâmplarea asta. El a studiat amănunțit soarta celor 5 și a stabilit că viața lor a ajuns într-un impas. Wow! Deci, puterea probabilității este o energie pură, care funcționează după aceleași legi ca, spre exemplu, forța gravitației, numai că nu are nimic comun cu fizica. Care a fost probabilitatea că podul se va prăbuși anume în momentul când toți 5 vor trece peste dânsul? Dacă mașina albă nu s-a oprit să cedeze camionului, atunci accidentul nu s-ar fi întâmplat. Dacă nu scotem pe Naluc și ăla din mașină, de mult era să ajungă pe lumea cealaltă. Da. Adică, după părerea ta, întâmplările nu sunt întâmplătoare. Puterea probabilității lucrează ca o lege universală a justiției? Și să înțeleg că tu tipa mă ai adornit. Asta e cel mai interesant moment. Ranic!
O coafe? Da, mulțumesc. Mersi. Ascultă, Radic. Eu tot mă gândesc la cuvintele tale despre puterea probabilității. Reiesc dacă și e întâmplător, nu e întâmplător, atunci faptul că noi ne-am cunoscut a fost predeterminat? Da. Și cineva doar trebuie să ne aducă cafea, croissant. Da. Holding-ul Ray Group. Proprietar Marcel Frunz. Salut, Rodion. Noroc. Mulțumesc. Bă, ne-am și toată ziua cu fiica mea. Și nu cred că am să vă pot ajuta cu ceva. Ai nevoie de mașină? A și tare, Ghini. Așa am să o pot duci la grădina zoologică. Ia stai. Ai decizia judecății? Da. Îmi pot lua fata o zi pe săptămână. O zi pe săptămână? Bună poamă, nevastă ta. O zi pe săptămână, Vladec, e mai ghini decât de fel. Primul băiat din sat, dar în oraș mare prost mai ești. Asta despre mine? Dar normal că. Ia hai să ne gândim. Tu ai lăsat tot. Nu, scuză. Ei te-au dezbrăcat până la ultima cămașă și acum și copilul ți-l-a luat. Și? Cui pas acum că ești umil, înțelept, bun la inimă? Radic, lumea noastră asta se numește a fi prost. Hai, aș veni seară pe mașină. Da. E ca și îmburghit. Profier, ești aici? Da, sunt aici o clipă. Și ați putea să nu mai spuneți numele meu în eter? Și fără asta o să mă freși pentru acțiuni autorizate. Da, ca și pe noi de altfel. Da, spre deosebire de voi, eu mai am și spargerea bazei de date naționale, a unei companii private și utilizarea neautorizată a datelor personale. Profir, nu aglomera eterul. Da, ca de obicei, eu trebuie să închid gura.
Da, și ați făcut fără mine, numai Dumnezeu știe. Deci, începem. Voi vă aflați pe strada Ghibu, la o distanță de jumătate de cartier de la Alba Iulia. A doua grupă se află cu 2 cartiere mai jos. Ghena, cum se aude? Ce spuneai despre pronunțarea numelui Neter? Sorry? A doilea pe fir. Se aude bine. Băieți, mersi pentru susținere. Cu plăcere, băieți. Baza, mai avem mult de așteptat. Mulțumesc că ați întrebat. În ultimele 3 vineri, mașina a ieșit aproximativ la această oră. Așa că clientul nostru ar trebui să apară. Ok, așteptăm. Cum merge în Ligianul ăsta? Scuze, mașnic am vrut să spun. E mașina asta. Dacă acum se iasă infractorii din parcare. Și poate chiar să trebuiască să-i urmărim. Și? Măcar să pornească. Dar cumva până aici te-a dus, nu? Cumva, da. Oarecum. Da, dacă ești așa deștept, pune mașina ta. La Radic. A spus că mâine petreci tot ziua cu fixa. Are decizia judecății? A spus că poate să iei o dată pe săptămână. Cum adică o dată pe săptămână? El doar poate ataca decizia. Poate, dar și nu știi pe Radic. Da. Oricum, păcat. S-a dedicat atâta familie și na, rezultat. Numai că se pare că nu a fost de ajuns. Femeile tot timpul vor mai mult. Eu doar tot sunt femeie. Nu e adevărat. Da? Da. Dacă porți timp pantaloni ăsta, nu înseamnă că... Și când ai rochii? Da. Ce faci? Și eu? Mică. Dar nu am văzut că ai ascuns ceva acolo. Da, eu de fapt de mult vreau să spun ceva. Dacă aveți o cameră de bord, vă rog să o întoarceți spre voi. Altfel, putem doar să ghișim și concret faceți voi acolo. Gata? Mă auziți? Recepție? Așa, atenție! La mine a apărut un steguleț. Recepționat? Cine e obiectul nostru? Întâmplările nu sunt întâmplătoare. Baza? Baza ascultă. Și cu obiectul. Obiectul se ridică spre ieșirea din parcare. Al doilea, către voi sunt dreaptă un american bătrân, Chrysler. N-am reușit să memorez numărul de matriculare. Recepționat.
Baza? KRX 171. Recepționat. Deci da, e maniac. E maniac, om bolnav la cap, că altă explicație eu nu găsesc. Dar au oare vreo legătură aceste inacțiuni ale puterii cu alegerile apropiate? Nu aș nume acest lucru inacțiune. Asta noi putem vedea așa lucrurile, însă ei chiar acționează și încă cum? Și da, desigur că toate acestea sunt legate de alegeri. Baza, trimite o mașină de patrulare să verifice Chrysler-ul. Primul, te-am înțeles corect? Să trimit o patrulă? Da. Și cum explic eu după asta conducerii? Dar tu nu explica. Primul, ne apropiem de intersecție. Rusia le-a tăiat în jumătate Vă bugetul văd. pentru întreținerea partidului. Noi am plecat. Dar dacă ei vor pierde alegerile, Și spre asta merge. corect. Dar dacă vor pierde, în genere vor rămâne fără finanțare. Socialiștii sunt terminați. 100%. Eu cred că și oamenii în sfârșit au... Ai văzut cine era în mașină? Nu, îmi pare că nu-i nimeni afară de șofer. Recepționat. Serviciu de urgențe. Ce urgență aveți? Domnișoară, eu traversam amustrada și mai nu m-a lovit un nebun. Era beat sau ceva, sigur o să o omoare pe cineva. Mă auziți? Da, vă aud. Ați memorizat numărul de matriculare? Nici nu te gândi, fă. Bună seara. Încotro mergem, domn șofer? La bunica. Cam târziu pentru bunica. Fă și un parte și adună toate neamurile. Dacă vreți, veniți și voi. Am înțeles. Prezentați, vă rog, actele. Dar și-am încălcat, domnul polițist. Ieșiți, vă rog, de mașină. Care-i problema? Noi mergem liniștit. Eu am spus să ieșiți din mașină. Bună seara! Băi, e ziu? Suca! Da! Cred că-ți măcac în pantaloni când ești împușcat. Tine cam bronic. Băi, eu tot. Tu mă întremură mâinile. Centrul recepție, aici 0117. Ce-și debil ești și faci? 0117, vă ascult. Tu ai văzut câți bani sunt aici? Centru, recepție, schimb de focuri pe strada Pușkin. Infractorii sunt neutralizați. Recepționat, trimit echipaj. Se tare trebuie să schimbi poliția, să nu se ajungi că noi suntem aici. Tu ai văzut că este camera acolo? Ce-și prost e și imitații. A, da? Aha. Odată și nou închic o mașină cu bani, dar el, blядь, cheamă, blядь, centru. Tu ce faci ei? Noi avem maxim 2 minute. Băi, pentru orice eventualitate. Dispatcher. Dispatcherul pe fir.
0111. Cheamă aici criminaliștii. Pe stradela Pușkin? Da, sunt 2 cadavre și vom avea nevoie de evacuator. Recepționat? Ce mașină? Un Chrysler vechi, sedan. V-am înțeles, așteptați. Poliția de patrulare a oprit Chrysler-ul. A avut loc schimb de focuri. Avem 2 cadavre. Bază, aștept o secundă. Al doilea e plecat, prea mult stai pe coadă. Bază, recepție. Am intrat în pădure, poate nu mai e semnal. Dar măcar ne vede pe hartă. Nu știu. Dacă telefonul n-are rețea, nu cred. Doar nu suntem conectați la satelit. Hai, dă ordonanță, comandante. Hai, ține distanță. Și fii atentă să ne pierdem. Am înțeles? Să decloșează. Nici bălămâine, nici lăcată. Cât patroni ai? Eu mai am 3 magazini. Verifică, te rog, rețeaua. Înțeles.
Nu prinde. Vor juca și cu noi. Unde sunteți în chelea măsii? A doilea, repetă. Baza, recepție. Slavă Domnului în sfârșit. I-ați găsit? Ascultă, acolo e o antenă peste pădure. Neutralizează la naiba orice semnal. De 2 ori am mers încolo și înapoi. Nici o urmă, doar pădure. N-are cum. Eu ieșit din oraș și a intrat în pădure 100%. Căutați o hudiță ceva, găsiți-i. Ascultă, 50 de kilometri de traseu de-a lungul pădurii. Eu cunosc bine zona asta. Sunt vreo 17 întregi și fiecare are încă câte vreo 30 de kilometri în adâncime. Cum să verificăm pe toate? Nu e real. Avem nevoie de suport. Prof, ce s-a întâmplat ceva cu băieții? Vlad ar fi găsit o cale să ia legătură. Recepție. Bine, așteptați. Dispatcher. Dispatcherul ascultă. Sunt ofițerul Profil Motricală, departamentul 6, numărul cu sonul 4475. Vă rog să-mi oferiți toată susținerea posibilă pentru căutarea 2 agenți dispăruți. Recepționat. Trimiteți coordonatele. Șoseaua în 14 km 52 spre nord. Acolo deja ne așteaptă 2 agenți de-a noștri. Mulțumesc! Recepționat. Atenție la toate echipajele. Codul 441. Rog urgent să vă deplasați. Alo. Eu sper că tu ai într-adevăr un motiv serios să mă trezești la ora 3 de noapte. Că dacă n-ai, eu gătesc din tine frigăroi african. Știi ce e asta? Da, șeful, cunosc. Am studiat antropologie. Eu asta am vrut să vă pun la curent cu... La curent cu ce? Extraterestri l-au mâncat pe președintele țării. Ce-i? Șef. Hai, spune mai repede până nu mi-am uitat visul. Aici Alexandrii primește scrisoarea de la Eminescu și citește. Adevăr ai spus, măi frate, și frumos ai cuvântat. Dar de ce sfârșitul frazei tu în gură l-ai uitat? Domnul Ion, mulți ani sănătate. Mulți ani, fraților. Mulți ani, Bonel, să trăiești. Mulți ani. Înainte. Opa, ia să-l vedem noi. Păi vă spun și eu un bancul, schimb. Îmi vine un acasă, dar Maria șede cu Boris. Dar el o întreabă, Maria, și face Vasile aici? Dar el face, ei, Vasile, băi, Ion, nu-mi face, nu-mi face aici. Băiați o secundă. Da. Eu n-am înțeles întrebarea ta. Pachetul n-a fost livrat. Curierul nu răspunde la telefon. Înseamnă că s-a întâmplat ceva. Caut pachetul. Ascultă, ăsta e omul tău, nu? Domnul colonel, mie îmi pare că tu încurci cu cine vorbești și cum vorbești. Și apropo, azi am fost urmărit. Nu, n-are cum. Are. Îți trimit într-un mesaj numărul mașinii. Identific proprietară. Și caută bani.
De ce te-ai dus în poliție? Ceva personal. Da, înțeleg, dar... Totuși, de ce te-ai dus în poliție? Colegii trebuie să știi tot unul despre altul, da? Eu nu știu cum de alții, dar de tine eu precis trebuie să știu. Tata meu, când se îmbăta, avea o deosebită plăcere să o bată pe mama. Aveam vreo 7 ani pe atunci. Și puteam eu să-i fac. Și cumva, trebuie noi să trăim cu violența asta. Așa că într-o zi, când tata din nou s-a îmbătat să o bătea pe mama, am luat și eu primul lucru care nu-i nimerit sub mână și am vrut să o lovesc. Machel s-a întors, mi-a zâmbit și mi-a tras o palmă. Lovitura a fost atât de puternică încât m-a lovit cu capul de noptieră. Am leșinat și când am deschis ochii, eram la spital. Mama maică nu a orbit la loviturile și alea. Și nici nu a făcut nic. Nu vroia să-i creeze probleme. Și creează. El chiar în seara aia s-a dus și a strâns hainele și ne-a părăsit. Era fric să nu fac pușcării. Deci te-ai dus în poliție ca să te război. Nu, dar paradoxul cel mai mare știi care e? Că el s-a dus la o prietenă de la mama. Și trăiesc bine, mersi și până ziua de azi. El îi crește copiii, dar noi parcă nici nu am existat. Așa că da, l-am urât așa de mult încât m-am dus la Academie de Poliție. Știi că e o prostie. Trebuie să ierți să mergi mai departe. Trebuie. L-am iertat. Numai că e ca chestii de genul ca relație, căsnicie. Nu o să mai cred niciodată. Înseamnă că n-ai iertat. Oh, tu știi mai bine decât mine. Interesant. Tu încă nu crezi în căsnicie, pur și simplu... Ți-e frică de ea. De ce să-mi fie frică? Nu. Știi, sentimentul ăsta de dezamăgire, de resentiment, zic cum vrei, te orbește. Și n-am să observi fericirea ta chiar dacă îți fii sub nasul tău. Adică nu iert, nu văd. Da, cam așa funcționează. Ce faci? Dar folosesc lanternă. Chibriturile sunt o invenție genială. La fel ca și scociul. Niciodată nu știi când ai nevoie de ele. De ce trebuie să fii mereu la îndemână? Le-ai găsit aici. Hai, te rog, nu strica atât în mistica. Oh. Da, și voiam să spun... Vlad, în cazul în care unul de noi moare... Și ei, gata. Nu vorbi prostii. Nu, ascultă. Vreau să știi. Ești cel mai bun coleg cu care am lucrat vreodată. Coleg? Bine, și ca om. Ești ok. Ok. Adică omul se naște, la grădiniță, la școală, la universitate, la lucru, sala de sport și face o carieră. 30 de ani trăiești din viața lui și dintre care ultimii 5 încearcă cumva să-ți placă ție. El e ok? Oh, dar tu că ai vrut să-mi place. Ți-o închipă? Madame?
Și asta e tot? Nu, nu-i tot. Neața, șef! Închide gura! Amândoi! Ce faceți voi aici? Voi știți că de copiii dispăruți se ocupă alt departament? Da, și unii sunt copii. Nu e treaba ta și a ta. Treaba voastră este urmărirea activității grupărilor criminale. Păi tocmai de asta și ne ocupăm. Știți că lucrul vostru nu are nicio treabă cu mașini arse, cu pătrunderi prin spargere și cu interceptări ilegale. Deci, observ mutrele astea într-un loc nepotrivit, sunteți concediați. Traversați strada într-un loc nereglementar, sunteți concediați. Se găinățează o pasăre pe clădirea poliției, sunteți concediați. Iar pe tine te cobor la sergent să patrulezi râul și o să amendezi peștii. Asta după concediere. Dar și la voi aici s-a stricat ceva? Da, foarte amuzant. Ce? Eu nu știu cum să vă caut și în genere cum să vă caut. Opșel. Tu precis nu vrei pipi? Tată, sunt mare deja și e corect să întreb o domnișoară ca mine dacă nu vreau la viceu și nu pipi. Da, desigur. Nu vrei la viceu, dragă? Nu, dar știi ce vreau? Nu. Nu, dar tu ghicește. O bomboană? Da, dar nu o bomboană obișnuită, dar de ce? Pe bețișor. Bine, a costat să faci. De 200 de lei benzină, te rog. Ой, бля, сейчас я вызову полицию. Nu trebuie poliția, las poliția. Oh.
Da. Cine răspunde de furturi de mașini pe Râșcani? Păi eu de unde să știu? Ascultă atent. Fata mea de 6 ani, la moment se află în mașină care i-a furat-o numai așa. Și ține minte, dacă chică măcar un șir de păr din capul ei, eu vă îngrop fiecare. Radic, tu asta... Fii calm. Principalul să fim calmi. Acum și rezolvăm. E foarte simplu, Dania. Cum se votează legea, începem a descărca elevatoarele. Băi, tu așa vorbești de parcă 6.000 de tone descarcă într-o zi. La mine și așa stau 20 de fugi la Briceni și nu am unde să le descarc. Du-le la Dima, la DMG. Artur, tu ne explici ca un copil mititel. La Dima tot îți pline depozitele. Mai bine le duc la Cimeșlia. Numai că iarăși e papados în bani. Ce ai zis? Repete. Твою мать, Володь! Ты откуда это откопал? У одного лоха на заправке отжали. Учитесь, мадафака. Шеф, шеф, зацени, какую тачку я взял. Зацени, какие диски. Bună ziua! Totul bine? Acum ne ducem la tati, bine? Шеф, клянусь, извини, шеф, пожалуйста, я не видел, клянусь, я ее не видел. Шеф, прости. У лоха, говоришь, отжал? Пожалуйста, извини меня, пожалуйста, шеф, извини. Mami, și nu spui despre asta. Bine? Buburul la tati. Mi-ai cumpărat bomboane. Bine atunci. Mă aștepți un minut, bine? Bine. Ai hotărât să vii personal. Da, dar păi, vina mea. Cer scuze de incident, dar pațanul e tânăr și aghes și învață meserie. Scuzele se acceptă, dar nu ești dator. Știi ceva despre copiii dispăruți? Am auzit. Cine-s? Da, eu de unde știu. Dacă știam, îi rupeam gâtul personal. Am înțeles că e maniac, pădurar ceva. Cineva de sus. Da. Află cine. Вася! Ой, Вася! Ce-i? Ce mai cu gălăgia asta? Sunt stat să aude. Am auzit-i. Mai ai soții? Până și nu e trece. Când blac cu chelea pensat, opcat o belucică. Hai, vezi că știu că data viitoare zilem cu ambulanța.
Și halat frumos. De unde? La poliție vă le dă? Foarte amuzant. Și? Cum v-ați distrat? Da, ne-am distrat. Apropo, mașina e foc. Mă simt ca un flăcău. Ține, mulțumesc. Mă bucur că ați petrecut timp împreună. Dar la voi cum au trecut ziua de ieri? L-am urmărit pe subiect până la un șantier abandonat, care am intrat înăuntru. Machel ne-a închis în cameră și plecând o mai dat și foc la mașină. Matizul Afinii? Văd că v-ați descurcat de minune. Vă invidiez? Da, te invidiez. Am să-mi predau insigna luni și am să mă angajez la voi în poliție. E că încercările tale de-amu mai bune. Numai că nu să ajungi e că atâta minte, ca să înțelegi că poliția lucrează în lumea reală. Dar tu tăci știi asta, stai în ambuscade. Pardon. Și să mai cauți ceva informații pe Google? Tu așa crezi că funcționează serviciile secrete? Serios, Radic. Cum crezi tu că am ajuns eu campionul național la atragerea Moldovei? Împușcând. Tu măcar ai scos vreodată arma din toc? Nu. Dacă despre asta-și vorbesc. Nu bine. Ați dat vreo urmă măcar? Da, am ceva. Când și-o dat seama, subiectul nostru este urmărit. Dacă după ce am ieșit din oraș, lăsam că copiii trebuie să fie undeva ascunși prin pădure. Numai că el, subiectul, ne-a dus de nas și în alte direcții ca să nu mai găsim. Asta e tot? Da. Hai ca să mă lămuresc eu cu întrebarea asta, bine? Băi, eu. Ți-ai văzut ceva de Chrysler care ieșe din parcare? Da, am auzit. S-au împușcat cu polițiștii pe Pușkin și tot orașul a agitat din cauza asta. De ce? De că mașina era plină cu dolari. Hai. Încă n-am găsit legătura, dar cu siguranță merge vor pasagerii noștri. Ieri seara, în jurul orei 23:15, un automobil de marcă Chrysler a fost oprit de către agenții de poliție de patrulare din municipiul Chișinău. La solicitarea polițiștilor de a prezenta actele, șoferul și pasagerul au deschis focul, însă au fost împușcați pe loc. În urma verificării mijlocului de transport de către organele de drept, au fost identificate și confiscate mijloace bănești în valoare de 20 de milioane de dolari SUA, proveniența cărora este încă necunoscută. În Bălți a avut loc procesul de judecată al fostului deputat al Parlamentului Republicii Moldova, Ruslan Zubco, în cazul furtului secolului. Fostul deputat este acuzat de corupție în câteva dosare penale, dar și de furt în proporții deosebit de mari a resurselor de stat, de șantaj și de abuz în serviciu. Ruslan Zubco se declară nevinovat. Alexandru Andreevich! Salut! Bucuros să te vedem! Ceai, cafea? Vodka, bля. Cum de nu mi-am dat seama? De obicei vodka se bea dimineața, Jene, așa-i? Adu-te, rog. Și niște muraturi, auzi? Mulțumesc!
Ce s-a întâmplat aseară? Asta doar trebuie să ne spui. Banii sunt confiscați, că sunt banca de probe. Asta deja știm. Cum îi scoatem de acolo? Dar cum au nimerit ei acolo, Sasha? Nu știu. Prima dată se întâmplă așa ceva. Curierul meu e foarte atent. Înseamnă că au fost scurgeri de informații. Interesant. Janeta, tu du-te. Dacă ceva, nu te găsim. Mulțumesc. Scurgerile de informații, domnul colonel, și vorbește. Curierul tău niciodată nu încalcă regulile circulației, așa-i? Așa-i. Dar ieri, înainte de a fi oprit de agenții de patrulare, cineva a sunat la 112 și a spus că un Chrysler cu așa și așa numere umblă haotic pe străzile orașului. Deși agenții de patrulare au zis că nu au observat nimic suspect, până când curierul nu a început a împușca. Nimănui nu-i convenabil să înghețăm banii. Cine putea ști și e în mașină în afară de mine? Întrebarea Sasha este corectă. Dar la ea o să revenim mai târziu. Pe mine mă interesează acum răspunsul la altă întrebare. Cum să-i scoatem? Precum bine știți, de seară, banii trebuie împărțiți deputaților. Hai, Victor Ivanovici, nu forța nota. Matador știi că dacă e din partea mea, nu e nicio problemă. Dar cu toată lumea stă cu ochii pe cazul ăsta. Și presa e cu ochii pe bani. Avem nevoie de timp. Asta nu e problema noastră. Dar e ta. Asta tu nu ne-ai livrat nici banii. Stai, Vasile, stai. Banii se află într-un loc neconfortabil. Știm lucrul ăsta. Dar ei sunt la tine. Așa că, hai, Vasile, scoate. O să avem probleme. Nu o să mai avem niciun fel de probleme. Avem un întreg prim-ministru la salariu. Dacă ceva te acoperă el. Doar și mie. Apropo, eu te-am rugat pe tine ceva. Da. Ai găsit? Gata, ți-am trimis. S-a întâmplat ceva? Alexandru Andreici. Nimic. Mă lămuresc eu. Bun. Jenea, adu-te, rog, ceva de mâncare. Salut, domnișoară. Cred că ai dormit bine. Legat! Că-mi strică costumul. Proastă. Afina. Frumos nume. Din Grecia antică. Voi ați știut? Nu, dar de fapt, zeița războiului și a înțelepciunii. De-aia ca în privința ta, cam am mari dubii. Ascultă, Fina, eu am puțin timp la dispoziție și nu prea tare îmi place violența.
Așa că dă-mi, te rog, numele și adresa partenerului tău, ca să ne spărțăm mai repijor. Din câte văd, nu prea știți a conversa cu o domnișoară. Mai întâi să faci cunoștință. Eu sunt Alexandru, omul pe care l-ați urmărit noaptea trecută. Frumos. Dar eu Safina și nu-i trădesc pe mei. Așa că în zadar vă pierdeți timpul vostru prețios. Fac urvo! Tu vrei să descarci tot magazinul în tine? Așa, bun. Tu duci la telefon, dar tu duci la bucătărie și fă-mi o cafea. Și caută niște aspirin acolo, că mi-ți faci capul. Tehnologie, dragă mea. Deci, Vlad. Salut! Vrei să mă chem la o cafea? Două chiar. Interesant. Și cu cine am onoarea? Cu noul tău prieten, dacă vrei. Fina ta e vie și aproape întreagă. S-o sătură de somn și te așteaptă. Și tași, Vlăduț. Ți-ai înghețat limba? Totul va fi bine cu Afina. Dacă vii aici. Singur. Tu doar înțelegi. Am înțeles. La orice mișcare bruscă ta, îi împrăști capul ăsta frumos. Înțeles? Toată viața mea am muncit din greu să ajung la putere. Dar voi doi vă jucați de păpușile și vă pare că le știți pe tete. A pe departe nu e așa. Eu acum am să vă arăt, mai ales țâiți în călăule, și înseamnă putere adevărată. Oleg, e pistolul. Ești bine? Poate a vrut să spun ceva, tată. Lasă. Politologie am făcut-o la facultate. În urma măsurilor de investigație, în locația dată au fost depistate 3 cadavre cu urme cu semnalmente de moarte violentă. La fața locului s-a deplasat grupul operativ, în acest moment medicii legiști,
își fac obligațiile, procuratura și poliția vor depune toate eforturile pentru a investiga acest caz într-un termen cât mai restrâns. Este de onoarea noastră. Ia stați un pic! Eu sunt șeful poliției. Ați notat? Nu plecați nicăieri, mă întorc și continuăm. Ia stați cu lovașii mei. Unde v-ați pornit? Ați făcut un mega găinat și șeful trebuie să curețe de urma voastră? Da, putem, de exemplu, să vorbim despre asta luni? Luni? Luni. Care luni? Lunea asta sau lunea viitoare? Cretinule, numai ieri am vorbit cu voi despre asta. E vina noastră, ne cerem scuze. Dar totuși am găsit niște urme. Urme? Care urme? Aici nu miroase niciun fel de urme. Știi ce miroase? A 3 cadavre la etajul 2, între care unul tare mai pute. Ori e prost, ori lucrează pentru alții. Vlad. Ce ai zis? Ia repetă? Zic, chiar nu vă dați seama ce se întâmplă. Să vă prefaceți. Ieri i-a urmărit și azi a încercat să ne ucidă. Simțiți legătura. Simt că tu te bagi acolo unde nu-ți fierbe oala, boule. Copiii ăștia nu sunt treaba ta. De a cui? După jumătate de ani de investigații, poate cineva să-mi dai un nume. Tu, luni, cererea să fie la mine pe masă. Tu, de luni o săptămână pe foaie de boală, după asta mai vorbim. Au fost depistate 3 cadavre cu urme, cu semnalmente de moarte violentă. La fața locului s-a deplasat... Văd că deveni vedetă în câteva ore. În acest moment, da. Medicii legiști își fac Patul de-a mi-a șternut. obligațiile de procuratura. Ascultă, dar să-mi dai un autograf? Să-ți dau 2 când ar să vin. Da, acest caz cât mai restrâns. Dacă nu-ți cer scuze, te va concedia precis. Cine? Șeful? Doar știi că o să liniștească. Nu mai contează deja. Ascultă, Vlad. Avem deciziile. Hai să le predăm anchetatorilor și o să investigheze ei singur cazul. Tu știi că nimeni n-a să facă nici în sistemul ăsta de guvernare. De ce ești așa de implicat? Cum poți să mă întrebi așa ceva? Sunt copii, Afina. Înțeleg. Dar e și altceva, Vlad. Pot să aflu și eu de ce am riscat cu tine, tată? Când aveam vreo 9 ani, mă jucam cu băieți în ogradă. Ne dădeam cu skate-ul, știi? Și părinții m-au rugat cât să duc ei până la piață după cumpărături. Să am grijă de sora mea mai mică, Anișoara, care juca în ispiră. Cumva așa am memorizat-o din spate și de atunci nu pot să-mi aduc aminte fața ei. Și cum ne jucam noi cu băieții, știi, ne-am luat la întrecere în jurul casei noastre cu 9 etaje. Când ne-am întors, Anișoara nu mai era. Nu era în curte, nu era în ispiră, nu era nicăieri. Și... Vrei să mă întreb dacă am găsit-o? Am găsit-o. La marginea orașului, aruncat
aruncat la gunoi de parcă noi nu o să predăm cazul ăsta nimănui. O dormit? Da. Poți o trezești, patul e făcut. Lasă. Bine ce era coptul să doarmă. Ia-ți era. Deci așa. Ce avem noi în concluzie? În primul rând, azi le-am omorât pe doilea om din țară. Ei, nu cred că era chiar a doilea. Te liniștești cu gândul? Da. Noi de multe îi urmărim. Credem. Bancherul era a doilea. Acum toți vor agita. Că fără bancher, sistemul o să începe să crepe. Și tu, apropo, ești condamnat împreună cu Afina. Că oamenii ăștia nu lasă lucrurile așa. Într-al doilea rând, dacă bancherul vrea să vă omoare, asta înseamnă că voi ați călcat drept pe coadă. Și din asta rezultă că nu există niciun maniac. Da. Copiii la dânsii. Da. Și care ar fi motivul? Încă nu înțeleg. Radic, eu vreau să înțeleg un singur lucru. Dacă voi de mult îi urmăriți, deși încă nimeni nu a pus capac la toată brigada asta. Politica. Plus, șeful nostru tare mai iubea banii. Deși, numai la mine, este atâta informație încât ajungi pentru o lovitură de stat. Așa? Și care e problema? Nu știu. Probabil problema e în oameni. Voi schimba elita politică. Și mai departe și vor veni alții la fel. Că la putere tot timpul ajung nu cei mai buni oameni. Dar cei mai decenți, cât de cât, nu vor schimbi nimic. Pentru că așa e mai comod. Exact cum ți-e acum, da? Hai să nu generalizăm. Dar deși? Uite, dacă ta așa mu, trăiești mai departe, de parcă nici nu s-a întâmplat. Fericit, liniștit și ieși la pensie, îți iei Mercedes-ul. Dar oamenii, între timp, lasă să trăiască, să fie jefuiți, înjosiți, le iei afacerile, beneficiile sociale. Radic, tu doar știi că ei niciodată nu se vor sătura. Da. O dispărut copiii și dă-i în masă. Asta nu-i problema noastră. Noi în doi nu putem schimba nimic. Noi doi din toți oamenii din țara asta putem schimba ceva. Noi doi ne-am născut, ne-am întâlnit aici și acum pentru asta. Puterea probabilității, nu?
Radic, eu am vrut să-mi cer scuze. Știi tu, pentru comportamentul meu, cuvintele care am spus. Eu știu că ești cel mai bun agent în țară. Răul învinge instant. Binele învinge în perspectivă. Ce ar mai înseamnă asta? Am să arăt lui mâine cum funcționează asta în practică. Liniștește-te, n-am să te obștuiesc. Ei, ce faci aici? Eu am aflat câte ceva informații și am aflat deloc nu-mi place. Deci, asta e legitimația, acces la guvern. Azi e duminică și acolo sunt cam puțini oameni, plus paznicul ăla că e prostuț, cred că nici n-a să uite la tine. Asta e cheia de la cabinetul prim-ministrului. Acolo în safeu, conform surselor mele, ar trebui să afle plan cadastral la clădirii în care să țin copiii. Acum eu mă duc la restaurantul Butoiaș să mă întâlnesc cu Scobioal. La ora asta, de obicei, duminică, el ia micul dejun cu prim-ministru. Dacă mai aflu ceva informații, te anunț. Perfect. Mapa e pentru mine? Da. Wow. Așa. Informația asta trebuie să ajungă de seară la toate canalele de știri.
Vrei să fac și o lovitură de stat? Nu, o leac de gălăgie și Da, dar cumva o faci cu mâinile mele. Eu îmi tai creanga pe care stau. nici vei. Eu cred că de mult timp o să mai treci la afaceri legale. Artur, nu vrei să împrumuți customul? Eu totuși m-am pornit în clădirea guvernului. Честно, на vedere. Așa. Clădiri vechi să fiu vechi. Ce tip să fiu? Repetă? Anchelea, măsă. Am uitat de tine. Cum zici că te numești? Profir. Profir. Da, și fel de nume este. În cinstea lui Măclă te-a numit. Nu. Eu cred că da. Pe bunic te-o chema Profire sau ceva de gen. Vreau să duc o cunoștință că nu găsesc gluma asta deloc amuzantă. De eu de film nu glumesc. A nu știți pe loc? Verific. Băieți, salut! Cum se aude? Prof, Da. dar și trebuie să ne învârtim atâta pe aici. Pentru că în ziua răpirii, una din mașinile suspecte a ajuns până în locul ăsta și apoi semnalul a dispărut. Clar. Verificăm teritoriul. Salut, dragul meu. Ai aflat noutatea, da? Da, condoleanțele mele. Colonelul nu răspunde de dimineață la telefon. Dar eu trebuie să știu cine a făcut-o, înțelegi? Da, pentru ce? Artur. Eu, Artur, cred că par obosit de dimineață, deja, da? Dar nu prea înțeleg sensul întrebării tale. Victor Ivanovici, vreau să spun că îmi pare rău pentru durerea ta, dar deloc nu îmi pare rău pentru banchier. El a primit exact a ceea ce a meritat. Mai devreme, ori mai târziu, noi toți o să răspundem pentru infracțiunile noastre, pentru păcatele noastre. Pentru că nu există așa toată viața să omori, să furi, să minți și să nu răspunzi pentru asta față de Dumnezeu. Ori voi știți vreo excepție? Cu siguranță vin vremuri interesante. Lucrurile au proprietatea să se schimbe așa, repede. Dar eu nu știu dacă vreau să-ți ascult prostiile tale, Arturcic. Tu n-ai fumat nimic azi? Nu, Victor Ivanovici, eu cred că el vrea să ne spui despre așa spusele legile moralității. Noastră, domnul prim-ministru, cred că vorbiți despre legile karmei. Fiindcă moralitatea nu are legi. Ea însuși în sine nu are niciun sens. Și oare de ce? Pentru că nu e permanentă și e flexibilă ca o curvă.
în dependență de solicitările societății. Ceea ce înainte, cândva, era inacceptabil, acum este salutat cu aplauze. Și invers. Dumneavoastră, spre exemplu, ați fost în partid liberal-democrat și acum sunteți socialist. Artur. Cu mult mai rău stau lucrurile când este vorba de moralitatea subiectivă. Fiindcă niște psihopați ar putea deja să atenteze la lucruri sfinte, nu? Copii, spre exemplu. Opa! Și ai deschis? Îți mulți bani? Aha. Profesor, precis ai fost numit în cinstea bunicta. La școală și a voastră de IT nu v-a spus nimeni că banii se află în offshore? Tu de când lucrezi în poliție? De 6 ani. Și ai un ordine de merit? Da, cruce de argint pentru merit de clasa 1. Da? Nu, dar mereu am visat la asta. Taică mi-avea să fie mândru. Eu cred că după operațiunea asta îți primești un chior în fund, în loc de ordine de merit. Da, știu. Ei, ce-ți faci? Nu m-am angajat în poliție pentru medalii. Primești materiale. Da, le văd deja. Mama măsei. Jora, ies cineva la etajul 5? Asta e o prostie. Așa nu e nicio clădire. Profesor, poți verifici, te rog, fotografiile de pe satelit? Fotografiile de pe satelit sunt de acum 2 săptămâni. Poate deocamdată e doar proiectul Nicodin? Spune, te rog frumos, lui Rade, că informatorul lui ne duce din nas. Mă pierd mult timp aici. Ei, scuzați. Puteți prezenta actele dumneavoastră și permisul de acces. Atenție, străini în clădire! O, iară tu!
Artur, tu vrei să ne spui poate ceva? Eu consider că morala voastră a trecut orice limite posibile. Dar eu cred că poporul n-ar trebui să cunoască ce decizie ia conducerea. Și ca să nu apară revolt în rândul celor din nivelul tău, am să spun eu niște principii a moralității. Hai! Dacă noi suntem la putere, asta nu înseamnă că nouă ne aparține. Și banii nu hotărăsc toate problemele. Prin sferul. Reiese că în această situație, cea mai bună variantă este de a introduce o situație excepțională în țară. Știi pentru ce? Îți spun eu. Noi nu avem nevoie de alegeri parlamentare. Noi toți. Avem nevoie de timp de a curăța sistemul de jurnaliști, oponenți politici și de ei care mai au voce. Dar pentru asta ne trebuie niște motive bine întemeiate. De exemplu, focar de epidemie în 42 de localități. Câte un copil pentru fiecare piață. În această situație, întrebarea ta ar fi dacă îi vom elibera. Da, îi vom elibera, dar numai de vreme de 4 săptămâni până la alegerile parlamentare. Infectându-i puțin. Politica. Atunci scopul scuză mijloacele. Bravo! Da, tu corect ai spus. Scopul scuză mijloacele. Ca să faci ordine în țară, este nevoie și de un haos. Ție doar ți-e bine cu noi. O să-ți fie și mai bine. Azi infectăm primul grup de copii și îi eliberăm peste 3 zile. Eu nu văd pentru ce ar trebui să-ți faci tu griji. Câtă fericire poate aduce poporului o conducere cu așa o morală de putrede. Scuze, ce ai spus? Unde-s copiii, jițelule? Ce-ți permis tu, dobitocule? Nu, Volodya, nu trebuie. Lasă. Artur are și el caracter. Hai să vorbim pașnic mai bine. Să explicăm omului. Dar ce să explic eu lui dacă el nicio sulă nu înțelege în ceea ce noi vorbim? Că acești copii infectați, ca primii purtători de virus, vor deceda într-o săptămână? Gata, destul. Dar haideți mai bine să nu pierdem timpul lor, drag. Tu știi ce fetiță frumoasă am eu acolo? Hei, gata, Volodya. De-am asta e prea de tot. Volodya, lasă. Nu vorbi prostii. Artur, el glumește. Auzi? El glumește. Tu du-te. Noi nu o să vorbim despre asta azi. Asta nu are niciun sens. Gata, am plecat. Stai, oprește!
ți-ai riscat cariera când te-ai implicat cu noi. Și mai mult ca sigur că ea să te concedezi după cazul ăsta. Da, asta. Eu am vrut să vă mulțumesc. Eu asta... Da, știu. Acum cheamă-i pe toți aici. Noi am găsit. Pe toți, auzi? Recepționat! Dispatcher! Dispatcherul ascultă. Sunt ofițerul Profirmă Tricală, departamentul 6, numărul cu sonul 4475. Vlad! Nu te du singur! Vlad! Înțelegi, Radion? Poliția lucrează în lume reală, pe câmp de luptă adevărat. Dar voi, așa știi, las că eu ți-am să arăt, Vladic. Dar și vrei asta la voi? Domnule, ce vă permiteți? Dar taci din gură, îmi ești tu duminică la lucru. Nu știi că e păcat? Profir, pe hartă tot e indicat corect. Este un bunker vechi sovietic. Doar că el e sub pământ. Prof, mă auzi? Cine trebuie să ies azi la lucru? Sfânta Duminică. Da, puteți să opriți pe o clipă să ies.
Nu, că eu cobor imediat. Sfărat tricoul. Șchipiul. E că cu încălțăminte exagerat. Domnilor, poliția, rog pe toți să organizați spre ieșire. Cu tine, debilule! Stă și la tine. Sputnik V? Trebuie să legi AstraZeneca. Ei, puștile, mă ajut să eliberăm și pe ceilalți.
Care este probabilitatea existenței umane într-un univers în care viața însăși este imposibilă? În fiecare zi, sângele ne curge prin vene. În fiecare secundă, inima ne bate în piept. Și nu știm dacă va bate peste o clipă sau se va opri. Putem oare ști în ce moment vom muri? Vă spun eu, nu putem. Dar în schimb, știm exact cum vrem să ne trăim anii care ne-au fost dați cu harul lui Dumnezeu. Vlad a ales să aducă doar bine în această lume, să trăiască o viață decentă, să fie cinstit și corect. Ne-a arătat că dacă avem posibilitatea să facem bine oamenilor, atunci să o facem. Așa cum a făcut Iisus arătându-ne iubirea sa pe cruce. Și noi, cei rămași pe pământ, trebuie să facem bine, pentru că răul înflorește atunci când oamenii buni nu fac nimic. Cei mai înalți oficiali au fost implicați în dispariția copiilor. Victor Scobioala a fost implicat în cele mai mari scheme de corupție, precum și în spălarea de miliarde de lei și coordonarea unei rețele criminale din Moldova. Redacția noastră a primit documente și fotografii care confirmă legătura celor mai mari politicieni cu oligarhii, dar și cu liderii criminali. Prim-ministrul Republicii Moldova a fost reținut astăzi pentru 72 de ore în legătură cu acuzațiile care îi sunt aduse. Un zbor privat la bordul căruia ar fi fost Victor Scobioala, cunoscut și sub numele de Cardinalul din umbră. Vezi? Unite în ochii totuși. Domnilor,
poliția. Rog pe toți să organizați spre ieșire. Spre ieșire am spus.